Valoarea estetică a unui chip rezultă din faptul că prin el ajunge la expresie, în modul cel mai evident, spiritul persoanei. Dincolo de acest motiv, calitățile sale estetice, nemijlocit perceptibile, ținând exclusiv de topometria fiziologică a feței, rămân irelevante. Cumva din cauza experiențelor astea din copilărie, ca să mă relaxez și să scap de anumite frustrări, cred că asta făceam, desenam, știi? Clar e o terapie și a fost o terapie pentru mine personal, clar. Crescând așa cu anumiți oameni lângă mine, mă îndrumau să mă exprim. Aveam o logopedă care tot timpul mă punea să desenez. Țin minte că la fiecare, știi că se fac tot felul de vizite medicale, știi, în anumite zile. Și îmi făceam acolo în pat, îmi puneam toate desenele și expoziție și veneau medici, mă consultau și după aia se uitau la desene și mai luau care ce le plăceau. Deci eu o simt și acum ca o terapie de fapt. Tot felul de schițe, lipesc culoare. Să zic, bă, dar ce fain arată asta de fapt. Și cu violetul ăsta aici, așa. Da. Decupez. Nu, văd eu ce fac cu ele. Astea îmi și plac, din asta mă hrănesc, din măzgăleală și atât. Eu nu vreau să pictez frumos, frate, eu vreau să pictez cum pot. Nu vreau să înfrumusețez niște lucruri prin academicisme și prin chestii din astea, dar nu să fie perfect, eu nu vorbesc de perfecțiune, adică, serios, nu-mi place ideea de a mă integra în ceva că să placă cuiva. Și la asta am ajuns la concluzia că nu o să fac nimic din ce fac ca să placă cuiva. Adică și imaginea ta ca om nu mă văd în frumusețe în lucrurile astea, nu știu cât. Să fie primit așa, forțat, nu e sincer și nu e corect față de tine să te supui la niște lucruri din astea. Am expus niște lucrări care au prezentat exact un moment în care mi-a fost cel mai greu, cel mai nașpa, nu puteam să mă exprim, nu puteam să vorbesc, mi-era practic cusută gura și atunci am rumegat toate lucrurile din viața mea. Am zis, bă, eu despre asta trebuie să vorbesc de fapt, de ce sunt eu ca individ și de unde mă plasez eu ca individ. Când am făcut treaba asta, m-am simțit aerisită. Am aflat de ce pictez eu în albastru, pentru că prea mult folosesc și mă raportez la ceva albastru. Bă, și când stau și mă gândesc, mă uit la niște poze, bă, dar spitalul unde eu mergeam foarte des când eram mic era albastru. Salonul meu, ăla 20, eu aveam salonul meu 20, era preferatul meu, adică era casa noastră, știi, așa ca idee. E albastru.
Adică nu mi le aduc aminte cu groază, ci cumva nu mai vreau să le ilustrez, știi, să le văd acolo. Atât. Da. Asta e una dintre lucrările mele preferate, dar că a fost așa un moment nasol în experiența asta medicală. Urma o intervenție, știi, oarecumva la față și trebuia să-mi coase dinții cu niște sârme, știi, ca să nu-mi cadă în urma intervenției. Și mi-au făcut treaba asta pe viu. Și am stat acolo, cred că 3 ore, cu 2 oameni care încercau să-mi bage, știi, prin gingii sârmele astea. Și a fost iarăși o secvență care m-a traumatizat, știi? Adică mi-e frică din momentul ăla și acum, adică nu pot să ăsta. Și am ales să fac așa, știi, radiografia mea cu dinții mei și să cos, într-adevăr, știi, dinții ăștia. Asta aș căra după mine toată viața, sincer. Știi senzația când te așezi pe ceva foarte rece și foarte steril? Practic și mușchii tăi, știi, se contractă și simți așa un fior. Și mă gândeam, bă, ce tare ar fi să surprind patul ăla și chiar am luat o imagine din sala de operație și am făcut, dar n-am vrut să fie cu multe detalii, adică cumva să mă scap și de senzația aia, știi, de frig și că frică nu mi-era, doar frig, așa mi-aduc aminte. Mă revoltam, deci dacă primeam ceva răutăcios, adică le trăiam direct cu oamenii, copii, rude, adulți, bunici, de toate, ripostam. Și cred că asta și îmi doresc, de fapt, să ripostez până la urmă. Adică, bă, nu sunt persoana care să nu zic părerea sau să-mi fie frică. Știi cum e chestia asta? Că ne vorbim cu cineva despre experiențele astea în afară de consilier, psiholog și familie, cumva simți nevoia să vorbești. Și atunci probabil de-aia mă tot întorc la chestia asta, chiar dacă vreau să mă detașez. Și lucrările, sincer, eu le-aș arunca de aici. Da. Ca să scap de ele. Mai știu că e așa o arhivă a ceea ce am simțit că le-am făcut. Și de-aia cumva nu prea pot să le arunc. Mă debarasez de ele cumva. Și cred că și de emoțiile alea sau de sentimentele alea care le-am trăit atunci. Ca să poți să evoluezi, e indicat să renunți la niște lucruri din trecut. Ca să poți să mergi mai departe. Eu cred în asta, sincer. Câteodată chiar aveam impresia că nu mai știu să pictez. Și de aia cumva, cred că asta mi-am și propus iarăși ca și plasticitate și cromatică să ies un pic din zona asta e doar albastru și atât. E o schimbare oricum. Și cumva cred că am vrut să și pun amprenta pe chestia asta fără să cad după mine bagajul ăla din trecut.
Păi poate că se epuizează, știi, cumva, și resursa aia de albastru din interior. Oare ce vreau să fac? Știi, când te duci pe stradă și se uită lumea la tine, nimeni nu te întreabă, bă, ești ok acum? Adică, sau ce s-a întâmplat cu tine, știi? Și atunci am zis, bă, eu trebuie să vorbesc acum, că mă aude cineva, că nu, dar eu trebuie să vorbesc despre mine cu ce am trăit eu ca experiențe, că până la urmă despre asta e important, nu să aștept să mă întrebe cineva pe stradă, știi? Și lucrurile ar fi mai adevărate. Da, oricum, nu știu, eu cred că am un ritm lent, dar cred că odată și odată mi-ai găsit eu un loc, știi, undeva. Vorbeam cu cineva de mult că dacă pictez când sunt fericită. Și mă gândeam, nu, niciodată nu cred că am pictat când am fost fericită. Deci că tot timpul trebuia să am ceva în interior care să mă facă să vreau să scap. Poate mă simțeam mai fericită după ce scapam eu de sentimentele alea pe pânză. Tocmai de aia nici n-ascult muzică care îmi place sau care îmi dă o senzație plăcută sau un confort psihic, nu știu de care. Îmi place să ascult ceva ce mă frământă sau chiar mă solicită și emoțional ca să pot să pictez. Și mi-am dat seama că de fapt când sunt fericită, clar, nu o să pot să scot ceva din mine. Adică nu aș ști cum să pictez eu fericirea pentru mine personal. Caut starea asta de bine, de a picta, de a vedea că e ceva al meu personal, de a mă exprima prin culoare, de a folosi tot felul de tehnici din astea mai pe sufletul meu, de a fi liniștită, știi? Cred că asta îmi lipsește, de fapt. Să fiu liniștită că lucrările astea chiar îmi aparțin. Eu cred că aici am mult de lucru, încă mă caut, știi? De-aia nici nu pot să-mi dau seama de fapt ce-mi doresc. Mă caut mult. Și în pictură cred că și asta caut. Deși mie nu-mi place să pictez frumos, nu asta îmi doresc, dar îmi doresc să vadă cineva dincolo de treaba asta ceva frumos. Cred că sufletește ceva frumos. Despre asta vreau să zic. Nu vizual, ca și sentiment, ca și, nu știu, o tușă, știi, care o arunci și e așa foarte curată, foarte expusă și sinceră. Și de aici am pornit cu ideea de ochi, sincer, că în tot răul ăsta există ceva ce eu apreciez la mine, știi, ca ochii. Și până la urmă asta e și ideea că la oameni, în general, dacă ochii sunt expresivi, cu siguranță transmit și nu mai e nevoie nimic altceva. Sau orice ochi poate fi remarcat altfel. Sau să-ți povestească ceva.
ochii lumii, nu înțeleg încă nici acum de ce îs atât de ce te penalizează atât de rapid. Cred în naivitatea aia mea, că oamenii nu sunt pregătiți să vadă dincolo de carcasa ta. Dar măcar e ceea ce cum vreau eu să fie ochii reprezentați. Cu textură, fără, cu un gol, cu plin, cu lumină, umbră. Să vedem ce o ieși.